Salut, salut și bine m-am găsit de la un nou episod pe acest canal. Astăzi ne vom juca Vector. Dacă vă place, dați un like. Dacă nu vă place, dați un subscribe. Mi-a recomandat cineva că are poveste, că o să prindă. Să vedem dacă o să vă placă. Dacă sunteți noi, dați un subscribe și eu spun să începem. Dăm, continue. Dăm story așa, dăm play și să vedem cum este. Mi vechi jocul, da. Boom! Am sărit. Ia să vedem. Ia. Ce mă urmărești pe mine ăla? Ia-uzi. Cum faci asta? Boom! Sare ultima. Ia. Și dă-i jump. Ia uite-l. Unde se duce? Boom! Ia uite-l ce sare, bă! Ce sare, bă! Oh, și porumbei cred că se ia. Îi dăm slide. Încă o dată trebuie să dăm slide. Uite-le. Boom! Ia. Acum 10 sare. Uite-le. Uite-le, bă, ce sare, bă, ce sare. Ăla mă ajungi, cred. Ba, nu, mă. Boom! Uite-le cum treci. Boom! Nimeni nu trece, mă, ca el așa. Doar parcuriști ăia. Ia să vedem. Și... Acum iar sare, ia uite-le. Ia. Și boom! Am crezut să sare și el tot ăsta. Ia să vezi ce sare. Pe macara sare. Uite. Bum. Bă, s-auzi. Trebuie să fac. Ia, și-a viteză, ia. Ia uite-le. Și sar după macara. Ce-o fi căutând de la acolo, nu știu. Ia uite-le și că și-a zbor, bă, nebunule. O să și pe picioare. Nu, și pe... Cum mai fac eu schema aia? Ia uite-l mai în săritori. Ăsta. N-a făcut bine. Ia. Săr, bă. Uite-le ce sare. Canguru. Sare canguru. Ia sărim și peste sa. Uite-le. 2 metri sare aici, proiești. Uite-le, bă, ce sare. Nici atâta nu sar. Dacă mă pui pe mine, nici atâta nu sar. A, da, s-a terminat. Am vrut să sară, da, nu sare. Dădea cu capul, făcea... 2 stele. Asta e. Dăm play. Ia să vedem. Și... Uite-le ce sare. Săr, bă, uite-le. Uite-le. Cât a sări, bă. Dă-i, ia.
Bum, bum, bum. Și acum sare, uite. Wow, ia să ce viteză așa. Deci cât de cap, dar n-a ajuns ca să ia ăla. Ia uite-l ai și... Sar, bă! Mam, și-am spart geamul, ia uite. Bum, ia uite cum treci. Bum, ia uite-l ai. Bun. Toate trec. Sar, bă, peste scaun. Ia uite-l-i, bă. Acum așa viteză, ia. Ia chiar sare. Ce faci, bă? Nu sări de acum. Mamă, ce-am făcut? Ia viteză, ia viteză, ia... Nu cred că și-a multă viteză. Ia. Și... Și-a luat zbor. N-a făcut bine. Da, nu mă ajunge ăla. Bum. E chiar sare. Ia uite-l-i, bă. Bă, ce faci, bă? Ia uite-l-i, ia uite-l-i. Și... Avea o leac și... Bă, da sare, bă, n-ai, mă. Ia. Oh, și vreau să-am terminat iarăși. Dar cum a apărut ăla de acolo, eu nu știu. Ia cât o stea, bă. Ia că-l cumpăr pe ăsta. Bai. Gata. Am cumpărat. Hai să vedem. Să vedem de ce sunt în stare. Ia. Bă, dar unde sunt? Bă, uite, am sărit, dar de unde am sărit? Nu știu. Ajunge la... Dacă ajunge până la porumbei... Mamă, la limite ești prost. A sărit 2 metri. Ce? Mamă, să șurpă gura de la acolo. Ia. Bun. Sari. Oh. Uite și acolo de Kiki. Dă-n slide. Dă naibii cu capul. Bă, mă ajunge ăla. Dă slide. Ia. Dă-i. Sare, uite ce sare. Da, mă ajunge ăla. Sau? Nu cred. Stai, cred că e plătit de cineva să mă urmărească, sigur. Dacă vrei ne jucăm și 2. Vector 2. Sau multe episoade cu jocul ăsta cu Vector. Ia să vedem. Așa sper eu, nu știu. Dacă îmi place, eu fac, dar oricum fac. Pâine. Bă, iar n-am făcut. Mi-a rupt picioare. Iar că și-a viteză, ia. Ia-ți viteză, băi, ia-ți viteză. Ia uite-le. Bă, uite-le ce sare. Bă, ce-a? Uite-le ce sare.
O, sparge geamul ăsta. Ești prost. Cred că am vorbit o grămadă. Ma... O, da cu capul. Nu, săr. Mă ajunge. No. Bă, am vrut să-i pun faul. Da, dacă v-a plăcut, să dați un like. O să fac mai multe episoade. Da. Da, dacă v-a plăcut, dați un like. Și să ne revedem la un nou